Bună, sunt Ioana și mă știți din câteva videoclipuri. Le-am făcut cu tenis, dar am făcut un nou vlog. Și l-am făcut paie. Și nu știu ce să mai spun. L-am făcut un nou vlog și a fost un pic greu. Acum să fac un challenge. Să fac challenge. Atunci a fost greșit. Complet greșit. Ok. Haide. Așa pot. Un pic. Pot să fac așa. Vreau să vă anunț că doar am făcut un nou vlog. Bye! Ok, bye!